Salutare boys and girls! Azi vreau să vă arăt cum să curățați filtrul de aer de la BMC. Este un filtru de aer lavabil. Se poate folosi cică pe toate parcursul vieții motocicletei. Prima dată aveți nevoie de așa ceva. Este un kit de la K&N, eu nu am găsit de la BMC, dar se poate folosi și ăsta. Ăsta este detergentul, o să dăm pe filtru. Trebuie lăsat 10 minute să acționeze și pe urmă o să vă arăt ce trebuie să facem în continuare. Hai să-i dăm. Deja începe să iasă mizerie din el. Ok, trebuie lăsat 10 minute să tragă toată soluția și pe urmă o să vă arăt ce trebuie să facem în continuare. Acum, după ce l-ați lăsat ceva vreme să acționeze detergentul, acum o să-l clătim puternic cu apă. Pur și simplu apă de la... Uitați ce iese din el. Cred că se vede. Aveți grijă că detergentul ăla este foarte toxic. Ia uitați ce mizerie este din el. Să aveți grijă să-l clătiți foarte bine. Este plin de mizerie. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar da. Clătiți foarte bine să se ducă tot detergentul ăsta din el și să iasă toate impuritățile și toată mizeria din filtru. Încă ceva foarte important, că am văzut că majoritatea practică treaba asta, te duci cu motorul la revizie și ca să scape repede de tine îl dă cu detergent, îl curăță cu apă și pe urmă îl usucă cu compresorul sau nu, frate, nu. Asta trebuie lăsat să se usuce natural, adică să vă dați ceva timp pentru treaba asta. Lăsați undeva să se usuce pur și simplu el de la sine, pentru că altfel se poate strica filtrul. Dacă îi dai cu aer comprimat cu un jet foarte puternic, se poate strica. Clătiți-l foarte bine cu apă. Să iasă tot asta din el. Îmi zic eu că arată mult mai bine decât la început. Acum arată ca nou. Ok, după ce l-ați clătit foarte bine, v-am zis, lăsați-l să se usuce, dar să se usuce el de la sine. Nu încercați să-l uscați cu freonul, cu aer comprimat sau alte prostii, lăsați-l să se usuce pur și simplu el. Și pe urmă o să vă arăt ultima parte. Hai, ne vedem mai încolo. Băi, după ce l-ați lăsat să se usuce ceva timp, ca lumea, și filtrul s-a uscat, adică filtrul este așa, uscat complet. Stai mă la loc aici. Acum o să trebuiască să fie îmbibat bine cu ulei de filtru. Trebuie dat pe toată suprafața filtrului. Astea. Îi dăm un pic. Trebuie dat uniform pe fiecare membrană. Ok, repetați
procedura și pe partea cealaltă. Cam așa trebuie să arate. Trebuie lăsat 20 de minute să tragă uleiul și este ok de pus înapoi pe motoretă. Cam asta a fost episodul de azi de cum să aveți grijă de filtrul vostru. Dacă aveți întrebări, vă aștept în comentarii. Vă salut, Ionuț. Pa!